Locuitorii din Sein vor avea parte de noi spații verzi unde copiii se vor putea juca, dar unde și adulții și vârstnicii se vor putea recrea. Autoritățile locale au în lucru un proiect în care va fi amenajat un parc cu numeroase atracții pentru copii, dar vor amenaja și unul care va fi o adevărată oază de liniște. O să avem un lac, o fântână arteziană, unde să avem foarte mult spațiu verde, pentru că acest proiect de parc pe care îl executăm acum de parc este un parc care are foarte multe jocuri pentru copii, care se adresează pe mai multe grupe de vârstă, iar cel pe care vrem să-l proiectăm acum o să fie o oază de liniște și de relaxare. Al doilea parc va avea inclus un lac unde doritorii vor putea face plimbări cu barca, dar și alei de promenadă înfrumusețate de o fântână arteziană. Vor găsi un lac unde se vor putea plimba cu bărcuța, vor găsi alei pietonale pe care vor putea face plimbări, vor găsi zonă verde, vor găsi zonă de promenadă, de relaxare și de liniște. Parcul destinat celor mici se află în vecinătatea stadionului. Cel de-al doilea parc va avea mult mai multe spații verzi. Acesta din urmă se află acum în stadiul de proiectare.